Trăim în țara în care unii stau sub control judiciar un an jumate și nici măcar pe motiv medical nu li se ridică controlul judiciar, dar în aceeași țară în care alții sunt urmăriți penal pentru luare de mită și li se permite, în control judiciar, să plece în vacanță în Portugalia. Oare asta nu se numește dublă măsură? Deci domnul Călin Georgescu a stat un an jumate sub control judiciar, fără să îi se ridice nici măcar pe motive medicale acest control judiciar, dar domnul Ciprian Ciucu, fiind sub control judiciar, s-a dus la judecătorie, i s-a ridicat controlul judiciar ca să poată să plece în concediu. Că vai, vezi, doamne, este obosit. Pe bune? Asta se numește dublă măsură, marca PNL, marca USR, marca PSD. Asta e țara în care trăim, din păcate, și ăștia sunt oamenii pe care i-ați vrut la putere și pe care îi proclamați sus și tare: mamă ce bun sunt, mamă ce bun sunt. Da? Gândiți-vă că următorii ar putea să fiți oricare dintre voi.